Adică ceea ce mă frământă pe mine. Și ceea ce consider eu că ar trebui să dezvolt în mine, încerc să expun, vorbind publicului, vorbesc pentru mine, de fapt. N-aș vrea să considerați cumva că sunt egoist în felul ăsta. E posibil ca și dumneavoastră să aveți aceeași nevoie ca și mine. În primul rând, simt și duc această luptă sau această problemă a lipsei de credință. Câteodată se manifestă, câteodată nu. Câteodată chiar dau lipsă de puțină credință, aproape deloc. Și am multe probleme din cauza aceasta. Câteodată, răspunsul lui Dumnezeu este mai mult decât mă aștept eu. Mă gândesc eu că ar putea fi. Și de data aceasta aș vrea să vorbesc tot despre credință. În primul rând, aceasta este solia care va trebui să sune în întreaga lume. E ultima solie de avertizare. Solia îndreptățirii prin credință. Deci nu există alta. Și acest lucru trebuie să ajungă la urechea fiecărui om în parte. Noi nu putem fi salvați decât prin credință. Nu există alte metode de a-L cuceri pe Dumnezeu, a-L convinge că merităm cel, decât credința. Și aceasta, țineți cont, nu este a noastră. Este un dar pe care ne-l dă Dumnezeu în măsura Domnului Hristos. Adică la toți ne oferă același dar. Nu că altul are mai multă credință, altul mai puțină. E adevărat că ea este sub formă de semințe, dar care crește, dacă este exercitată. De aceea, Ellen White spune în felul acesta. Învățătura biblică referitoare la cultivarea sau imperioasa cultivarea credinței este mai importantă decât orice altă știință care poate fi dobândită. Deci dacă dobândim multe titluri și diplome în lumea aceasta, multe doctorate, nu se compară dacă nu avem acest doctorat în credință. Pentru că este cea mai importantă știință care poate fi dobândită. Și anume, nu credința, cultivarea credinței. Am citit un paragraf din Străbătând veacurile, în care reflecta deja în viitor problema marii strâmtorări. Iar cei credincioși care vor trece prin această strâmtorare vor avea mari probleme. Și știți din ce cauză? Nu au cultivat credința acum, când încă se poate face acest lucru. Nu au exersat-o. Nu au pus pe Dumnezeu la încercare. Și în felul acesta, ei s-au dovedit nepregătiți. Este o profeție. Deși vor trece prin aceste vremuri, dar va fi foarte greu. Nu pot să explic, pentru că nici imaginația noastră nu poate să cuprindă această magnitudine a intensității, durerii, agoniei și suferinței care va fi atunci. Noi nu putem să ne imaginăm. De aceea noi spune că noi nu înțelegem și nu ne dăm seama ce ne așteaptă în viitor. Și cât de pregătiți ar trebui să fim acum. Acum este momentul. Nu mâine. În Biblie nu există mâine. Nici ieri. Ci astăzi, dacă auziți glasul, nu vă închietriți inimile. Nu vă jucați cu acest timp prețios. Răscumpărați-l, căci vremurile sunt foarte grele. Am citit acest verset, unde spune că sufletul meu însetează după cine? După ce însetează sufletele noastre? După Domnul Iisus. Așa ar trebui să fie răspunsul. Dar, în realitate, îmi fac o radiografie de ceva care nu se vede. În exterior nu se vede lucrul acesta. Se vede doar sau simt ceea ce trăiesc eu cu adevărat. După ce însetez eu? Este o întrebare retorică, la care nu trebuie să dăm niciun răspuns. Decât în mintea noastră, în sinea noastră. După ce însetez eu în realitate? Oare există Dumnezeu și cunoașterea Lui o importanță, o prioritate? Sau lucrurile acestea? Vacarmul acesta și câștigurile și
cum să mă descurc, deși e foarte important lucrul acesta. Sufletul meu însetează după care Dumnezeu? Cel viu. Și vă mulțumesc foarte mult că ați apreciat acest lucru. Ce căutați pe cel viu printre cei morți? Ucenicii s-au dus să ia trupul Domnului Iisus. Nici nu știau. Aveau credință. Deși știau că piatra este pusă acolo, n-aveau cum să dea piatra la o parte, dar s-au dus să îmbălsămeze trupul. Sau să... Și se gândeau pe drum acele femei sfinte. Cum va face? Cine va da piatra la o parte? Dar au mers înainte prin credință, însă nu era o credință bazată 100% pe Cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ar fi fost așa, erau sigure că Iisus n-ar mai fi acolo. Dar ele nu credeau lucrul acesta. Că Iisus a înviat. De aceea îl căutau pe cel mort. Pe un Iisus care a fost bun la suflet, care a făcut multe lucruri extraordinare, a ajutat, a alinat, a vindecat. Dar nu crede că este un Dumnezeu viu. Și atunci îngerul a adresat o mustrare. De ce căutați pe cel care este viu printre cei morți? Și lucrul acesta, căutarea aceasta, se vede și în viața noastră. Felul cum noi trăim arată că umblăm prin cimitir, nu printre cei vii. De multe ori atunci când ne gândim la faptele minunate pe care le face Dumnezeu, nu le atribuim în mod prezent. Că Dumnezeu ar putea să facă ceva în momentul acesta, cu viața mea, o minune, să se manifeste în mod glorios. Nu credem acest lucru. Foarte greu. Și nu vreau să spun că chiar nu credeți. Sunt sigur că sunt oameni care trăiesc prin credință. Dar mă refer în primul rând la mine. Deci mi-e foarte greu să spun că Dumnezeul acesta este un Dumnezeu al prezentului. Îl atribui trecutului. Sunt mai mult de factură istoricistă. Deci Dumnezeu a făcut ce a făcut, minuni extraordinare, a desfăcut Marea Roșie, Iordanul, a vorbit extraordinar, a luat pietre din cer, deci a făcut lucruri mari pentru poporul său. Sunt de acord. Și dacă întreb în această sală, toți o să ridicați mâna. Că așa, într-adevăr, a făcut Dumnezeu. Și multe alte lucruri. Care stă mintea în loc. Când te gândești cine este Dumnezeu. Când ne gândim ce va face Dumnezeu, credem și acest lucru. Curentul acesta futurist. Deci Dumnezeu este un Dumnezeu puternic care va produce o mare înviorare, va face minuni prin poporul său, dar atunci, în viitor. Când e vorba de astăzi, nu mai există speranță. Și nu știm de unde va veni aceasta. Ce se va întâmpla cu noi? Trăim așa, fără să avem o busolă, ceva concret. Tocmai în felul acesta ne mustră îngerul acesta. De ce căutați pe Cel care este viu printre cei morți? Căutați-L acolo unde este El. Unde este Dumnezeu și cum este El. Nu încercați să-L reprezentați în felul ăsta pe Dumnezeu. Aș vrea să citesc într-un pasaj din Luca acești oameni care se îndreptau spre Emaus, capitolul 24, versetele 13 în jos, reprezintă foarte bine Laodicea. Deci ei aveau o problemă foarte gravă. Problemă de ochi, oftalmologică, spunem noi. Nu vedeau. Nu aveau discernământ. Nu deosebeau. Și mai aveau o carență foarte mare, care producea, acesta era un fel de simptom, lipsa de vedere. Cauza era alta. Domnul Iisus nu a încercat să-i mustre imediat pe acești oameni, ci în timp ce ei mergeau de la Ierusalim spre Emaus, undeva la 10 km, locul lor nu era la Emaus, trebuiau să aștepte la Ierusalim. Trebuiau să fie toți împreună, să se roage,
să se înțeleagă de ce s-a întâmplat acest eveniment. Ei l-au interpretat prin această prismă a descurajării, a trăirii de astăzi. Ce au văzut ochii mei? Au văzut pe un Dumnezeu care a murit, pe un învățător. De fapt, ei nu credeau până la urmă că este Dumnezeu. Ei credeau că este un mare proroc. Adică un om deosebit. Și pe când vorbeau ei și se întrebau, Iisus s-a apropiat și mergea pe drum împreună cu ei. Dar ochii lor erau împiedicați să-L cunoască. Ochii lor nu vedeau clar. Deci aveau nevoie de acea alifie a Duhului lui Dumnezeu. Însă, în timp ce Iisus a apropiat, le-a zis: ce vorbe sunt acestea pe care le schimbați între voi pe drum? Și ei s-au oprit, uitându-se triști. Deci, aceasta e situația, e atitudinea unui om care nu mai crede într-un Dumnezeu viu. Ei îl respectau foarte mult. Și nu știu dacă ar fi fost în stare să vorbească ceva de rău despre Hristos. Dar nu credeau în El ca fiind viu. Și de aceea atitudinea aceasta, tristețea, amărăciunea, parcă suntem lipsiți de viață, ca într-un marș funebru. Ne îndreptăm, nu știm. De fapt, știm unde duce marșul funebru. Acea procesiune. Drept răspuns, unul din ei, numit Cleopa, celălalt, cu siguranță, era Luca, deși el, din modestie, nu, fiindcă este chiar Evanghelia pe care a scris-o el, nu-și menționează numele aici, poate că și de rușine. Nu era un caz foarte plăcut. Acest Cleopa i-a zis: tu ești singurul străin aici în Ierusalim, de nu știi ce s-a întâmplat în zilele acestea. Erau frământați, erau stresați, erau descurajați, erau preocupați, discutau, întrebau între ei. Deci nu că doar discutau așa, pălăvrăgeau. Deci erau foarte preocupați. Și acest om spune că care-i problema? Deci cum adică? Nu te interesează care sunt problemele? Tu nu știi ce s-a întâmplat. Ei trăiau în altă lume. A morților. Deci nu a unui Dumnezeu viu. Și atunci Domnul Iisus, care singurul care știa ce s-a întâmplat, de fapt, în acel eveniment, le-a spus ce s-a întâmplat. Ei le-au spus. Și uitați-vă, de aici reiese care este starea lor spirituală. Ce s-a întâmplat cu Iisus din Nazaret, care era un proroc puternic în fapte și în cuvinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea întregului norod. Cum preoții cei mai de seamă și mai mari noștri l-au dat să fie osândit la moarte și l-au răstignit. Așa se întâmplă întotdeauna. Cei care vor dori să trăiască cu evlavie vor fi prigoniți. Este un principiu pe care nu-l putem anula. Duhul lui Dumnezeu l-a consemnat. Domnul Iisus, care a fost neprihănit, a fost prigonit nu din cauza unor greșeli, ci tocmai din această cauză. Și să nu ne speriem sau să nu cumva să ne nedumerim când avem astfel de lucruri în această lume. Dar nu trebuie să ne descurajăm. Noi trăgeam nădejde că El este acela care va izbăvi pe Israel. Dar cu toate acestea, iată că astăzi este a treia zi de când s-au întâmplat aceste lucruri. Foarte bine! După cum a spus Domnul Iisus, după 3 zile voi învia. Care este problema ta? Deci noi trăgeam nădejde. Deci el era, sau ei, erau descurajați. Deci aveau atitudine, trăiau în această atitudine de deznădejde. Și mai jos spune că încă niște femei de ale noastre ne-au pus în uimire. Ele s-au dus dis de dimineață la mormânt, nu i-au găsit trupul și au venit și au spus că ar fi văzut și o vedenie de îngeri care ziceau că El este viu. Ce pare verde! Dacă îmi spune lucrul ăsta, n-am crezut că cineva a avut o experiență cu Dumnezeu. Ori a visat, ori ceva s-a întâmplat, dar nu cred în acest lucru.
deși aveau dovezi de la cele femei, tot nu credeau. Și țineau să țină mai departe, țineau la ideea că, de fapt, noi suntem frânți, dezamăgiți și terminați. Nu mai avem nicio șansă de supraviețuire. Aș vrea să citesc un paragraf pentru a face o lucrare desăvârșită în favoarea lui Dumnezeu, este nevoie de nădejde și curaj. Și acestea sunt roadele credinței. Disperarea este păcătoasă și fără judecată. Deci ei erau oameni cum? Disperați. Deci erau în depresie, stresați de aceste evenimente tulburătoare. Pentru că nu le priveau prin prisma credinței, ci prin prisma ochilor, lucrurilor care se văd. Pentru a face o lucrare desăvârșită, să nu uităm ideea, pentru sau în favoarea lui Dumnezeu este nevoie de nădejde și curaj. Noi trăgeam nădejde, dar, clar, nu mai avem nicio nădejde. Deci, ce le lipsea? Pentru că acestea sunt roadele cui? Credinței. Deci ei nu mai aveau credință. Femeile le-au spus și tot n-au crezut. Deci, foarte greu au ajuns să creadă ucenicii. Și după un timp, disperarea, încă un amănunt pe care ar vrea să-l subliniez, disperarea aceasta aduce orbire a judecății. Este păcătoasă și fără judecată. Și vom vedea că acest tablou se aplică perfect acestor oameni. Nu că îi criticăm, dar aceasta este starea firii pământești. Că nu mai privește prin credință. Și unii din cei ce erau cu noi s-au dus la mormânt și au găsit așa cum spuseseră femeile. Ce mai vrei dacă așa a fost? Dar pe el nu l-au văzut. Noi nu știm ce s-a întâmplat. De ce nu știi? Oare ești cu judecata? Ai probleme? Atunci Iisus le-a zis: o nepricepuților și zăbavnici cu inima când este vorba să credeți tot ce au spus prorocii. Ce înseamnă nepriceput? Exact ce spune aici. Disperarea este păcătoasă și fără judecată. Acești oameni nu mai gândeau rațional. Chiar dacă li se puneau argumente în față, ei nu mai credeau. Pentru că n-au mers pe prisma credinței, ci au mers pe latura aceasta a vederii. Nu trebuia să sufere Hristosul aceste lucruri și să intre în slava sa, și a început de la Moise și de la toți prorocii și l-a tâlcuit în toate scripturile ce era cu privire la el. Când s-au apropiat de satul la care mergeau el, s-a făcut că vrea să meargă mai departe. Aș vrea să mă opresc aici, înainte să mergem mai departe și să spunem ce a făcut Domnul Iisus în acest cadru. Deci, în acest cadru, Domnul Hristos a trebuit să-și asume rolul de medic, pentru că acești oameni sufereau. De ce sufereau? Primul rând nu vedeau. Deci ei nu vedeau. Și după aceea judecata lor era tulburată. Nu aveau o judecată clară, un discernământ clar. Înainte ca să ajungă și ei la această concluzie că au nevoie de ceva, au fost interogați. Domnul Hristos le-a cercetat cazul. Ce anume vă tulbură? Și ei au spus, uite care sunt simptomele. Mă simt așa, așa. Și atunci El le-a prescris care este medicamentul, care este carența. Ai nevoie de credință. Nepricepuților și zăbavnici cu inima când este vorba să credeți. Ei erau disperați pentru că au fost convinși în inima lor că au o lipsă. Fiindcă inima lor ardea. Atunci când mustra foarte mult conștiința lor, s-a trezit, a început să lucreze.
Și în momentul acela Iisus vrea să se despartă de ei. Și ei, când au văzut că au această ocazie să mai asculte acest străin, au stăruit de el și au zis: rămâi cu noi, căci este spre seară și ziua aproape a trecut, și a intrat să rămână cu ei. Domnul Hristos nu va rămâne niciodată lângă tine, deși El vrea acest lucru, dar forțat. Dacă tu nu vrei, El nu va rămâne niciodată lângă tine. El se va depărta. Cu mare părere sau tristețe, că va trebui să te părăsească. Dar dacă eu stărui, Doamne, rămâi în viața mea, rămâi cu mine, rămâi la mine în casă, El cu mare bucurie abia așteaptă lucrul acesta. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu și îl cred. Însă minunea care s-a întâmplat aici, vindecarea Laodicean, despre care noi spuneam că este orb, nenorocit, sărac și gol și ticălos, și de multe ori ne uităm, cum spunea și fratele Dan, e foarte greu să ne regăsim pe noi în această situație. De obicei, ne uităm în jurul nostru și fratele se potrivește foarte bine. Da, într-adevăr, am și eu probleme, dar nu sunt chiar așa. Problema este cum putem fi vindecați noi, nu fraților. Noi. Cum putem să avem acest discernământ, să avem această alefie a ochilor, ca să vedem în primul rând pe noi, nu diformitățile, nu paile în ochii fraților, ci pârna care există în noi, în ochii noștri. Și uitați-vă care este secretul. Deși în această solie a martorului credincios este următoarea scară. Credința, ai nevoie de fapte și ai nevoie de doctorie. Și ca și cum doctoria sau alefia este la urmă prezentată. Eu aș spune-o la început. Ai nevoie de doctorie pentru a-ți deschide ochii și a vedea clar că ai probleme. Atunci, pe când ședea la masă cu ei, deci în casa lor, a luat pâinea și după ce a rostit binecuvântarea, a frânt-o și le-a dat. Atunci, adică au făcut scurtă rugăciune, nu? De mulțumire. Cum? Deci, o rugăciune de mulțumire. Atunci, li s-au deschis ochii. Și interesant, l-au cunoscut, dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Fiindcă de atunci încolo, ei au căpătat credință și nu mai era nevoie ca să-L vadă, ca să fie convinși. Și de aceea spune Domnul Iisus, ferice de cei care nu m-au văzut și au crezut. Ei acum știau cine este Domnul Hristos. Este un Dumnezeu viu. Ei L-au cunoscut. Aș vrea să citesc un paragraf care l-am avut în lecțiunea de astăzi. Pentru a face... Scuzați. Dacă doriți să rezistați în timpul de probă, trebuie să-L cunoașteți pe Hristos și să vă însușiți darul neprihănirii sale, pe care El îl atribuie pentru păcătosul pocăit. Dacă nu-L voi cunoaște pe Hristos, nu voi rezista în timpul de probă, care cât de curând se va desfășura în fața noastră. Cum reușesc să-L cunosc pe Dumnezeu? Care este secretul? Din câte am observat noi. Să lăsăm să treacă pe lângă noi mai departe. Stăruim să rămână cu noi. Să-L invit nu în casa mea, doar în familia mea, pe lângă mine, ci în inima mea. Iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul, aceasta este concluzia la care trebuie să ajungem. Dacă aude cineva glasul meu și va deschide ușa, eu voi intra. Dacă nu va deschide ușa, nu voi intra acolo. Deși tânjesc acest lucru. Voi intra și ce voi face? Voi cina. E cea mai mare, să zicem așa, sentiment, cel mai profund sentiment de părtășie atunci când
poți să iei cina cu cineva. Lucrul acesta înseamnă respect, dragoste pentru o anumită persoană. Dacă doar avem un invitat și apoi îi spunem, bine, mai vedem noi, dar când îi spunem, hai să cenăm, înseamnă că își dorești din toată inima să fii cu el și să îți deschizi tot sufletul, nu? Să ne împărtășim. Dumnezeu asta ne spune. El te iubește extraordinar de mult și dorește ca să cineze împreună cu tine. De ce? În felul ăsta îl vei cunoaște foarte mult. Ți se vor deschide ochii. Acești ucenici, imediat, după ce l-au cunoscut pe Domnul Hristos, după ce au fost vindecați, laodicenii vor fi vindecați, ei n-au mai ținut cont că le foame, n-au mai mâncat de atâta timp, n-au mai ținut cont că este întuneric afară, ci au alergat înapoi spre de unde au venit. Spre Ierusalim. Și când au ajuns acolo, le-a spus, cu adevărat Domnul Iisus este viu și s-a arătat lui Simon. Acum, ce credeți că Simon? De ce oare îl amintește pe Petru? Problema lui este foarte gravă, a lui Petru, ca și acestor ucenici. Adică, Petru a avut o tulburare de credință. Și atunci când el în grădina aceea, când se rugau, el a spus, Doamne, chiar dacă toți te vor părăsi, eu nu te părăsesc. Eu știu cine sunt eu. Deci eu te iubesc foarte mult și așa era. Omul era foarte sincer, dar nu se cunoștea pe sine. Și de aceea, spune Pana inspirată, a te cunoaște pe sine este o știință, o mare știință. A te cunoaște cine ești cu adevărat. Problema la Laodiceanul este că nu se cunoaște. Petru nu se cunoștea, nu știa ce poate să facă. Și iată că Domnul Iisus i-a spus care va fi problema, el n-a crezut. Decât atunci când a dat cu capul de acea bată a necredinței. Și imediat a intrat într-o mare strâmtorare. A ajuns în acel loc al Ghețimani, a rugăciunii, unde s-a rugat Domnul Iisus și și-a vărsat sufletul înaintea lui Dumnezeu, fiindu-i scârbă de el însuși. Conștiința lui l-a mustrat enorm. Și-a dat seama că nu are credință în Cuvântul lui Dumnezeu. Și aș vrea să tragem o concluzie, o învățătură a Bibliei. Unde se păstrează conștiința, credința? Din Timotei, capitolul 1, cu versetul 1 cu versetul 19. Și să păstrezi credința și un cuget curat pe care unii l-au pierdut și au căzut de la credință. De ce astăzi foarte mulți tineri cad de la credință? De ce sunt atâția oameni care, deși spun că au părtășii cu Hristos sau confesionează că sunt urmași al lui Hristos, totuși nu se văd acele roade ale credinței. Și mai clar, ci să păstreze taina credinței într-un cuget curat. Legătura aceasta între conștiință și credință. Conștiința ar fi sediul credinței. Dacă această conștiință nu este pură, nu este menținută într-o stare de curățenie, credința nu mai poate să lășlui în ea. Animalul acela, hermina, ca să avem un exemplu, este foarte pur, dar în momentul când îi se pune, cum este prinsă, hermina, poate ați auzit, seamănă cu un fel de tihore, dar e un animal foarte prețios, cu o blană prețioasă. Și vânătorii știu acest lucru, că prețuiește foarte mult blana, hainele acelea ale ei, dă
afumă vizuina, Hermina iese, dar în fața vizuinei este noroi. Și ea nu va călca în acel noroi, căci murdărește blană.